Chiar dacă nu crezi în mine, încerc să fiu mereu lângă tine. Mă chemi, mă respingi cu zâmbetul și iar mă atingi. Ore în așteptări, greu mă pasă mii de întrebări. Nu mă lasă oricât mai amăgi. Știu, nici azi nu vei veni. Dă-mi puțin din dulce amar ce mi-l dai mereu și apoi dispar. Dă-mi sărutul nopților de rai. Dă-mi puțin din dulce amar ce mi-l dai mereu și apoi dispar. Dă-mi sărutul nopților de rai. Gesturi și vise, atingeri interzise. Zi de zi mă cer cu mine, nu vor renunța la tine. Vocea dezminte, dar inima nu minte. Zi de zi mă cer cu mine, nu vor renunța la tine. Dă-mi puțin din dulcele amar ce mi-l dai mereu și apoi dispar. Dă-mi sărutul nopților de rai. Dă-mi puțin din dulcele amar ce mi-l dai mereu și apoi dispar. Dă-mi sărutul nopților de rai. Dă-mi sărutul nopților de rai. Să moară. Oh, yeah. Dă-mi puțin din dulcele amar ce mi-l dai mereu și apoi dispar. Dă-mi sărutul nopților de rai. Dă-mi puțin din dulcele amar ce mi-l dai N-am mereu văzut și așa apoi ceva. dispar. N-am Dă-mi văzut sărutul așa ceva nici. Deci eu la ia bătaie dacă nu o pup. Dă-mi sărutul nopților de rai. Oh, yeah. Oh, yeah, yeah, yeah. Mulțumesc frumos. Îmi vine să plec, serios. Bă, fii atent aici. Vă mulțumesc frumos. Dacă ăla nu-ți dă sărutul, își ia o bătaie de mama dracului. Băi, tâmpitule care ești, dă-i sărutul! Dă-i sărutul odată! Băi, frate, atâta Gypsy Kings, numai aia mai trăiau așa, deci ești fenomenală, frate! Dă-i sărutul! E o melodie foarte frumoasă. Mie mi-a adus aminte de un cântec frumos, m-a emoționat. Mă bucur. Pentru că am văzut foarte mult patos, adică foarte multă dorință de a reuși. Și mă emoționează oamenii ăștia ca tine, care vin în același timp să-și spună povestea, să-și pună dragostea exact pe tavă în fața noastră și în același timp să le demonstreze celor care n-au crezut în ei faptul că, uitați, dacă nu mă iubiți voi în felul ăsta, dacă nu mă apreciați în felul ăsta, o fac alții. Mulțumesc din suflet pentru vorbele frumoase. Îmi vine să cred. Cred că rărunchii din care ai scos sunetele astea se referă la ce ai spus la începutul poveștii, familia ta. E vorba de un târlan de prin Constanța care neapărat stă cu săruturile închise la el în baie. Nu, am cântat pentru familia mea care m-a susținut foarte mult. Ești în etapa următoare. Mulțumesc frumos! Mulțumesc din suflet! Mulțumesc, Aura! Mulțumesc!